Bună ziua, sunt Marian de la rvtravel.eu. Astăzi vreau să vă prezint modelul McLuiz Erling 83. Este un camper pe motorizare de Renault Master cu un motor de 165 cai putere, cutie manuală. Este omologat pentru 5 locuri de dormit, 5 locuri în centură. Are o lungime de 748 de centimetri, o lățime de 235 de centimetri și o înălțime de 295 de centimetri. Ușa de intrare cu două închideri, una aici și una aici. Ruloul de intimitate, bară de acces în camper, două spații de depozitare la intrare. Imediat cum încercăm să ajungem aici, avem lumina de control. Aceasta este lumina de control când deschidem seara, de exemplu, camperul și prima dată aprindem luminile astea LED pentru a putea intra în camper. Aici este un buzunar de piele, o oglindă deasupra. Să mergem întâi să pornim panoul. Deci se aprinde panoul și avem aici pompa de apă, lumina exterioară, lumina interioară, temperatura în camper, nivelul de apă curată, nivelul de apă uzată, bateria de la celulă, bateria de la motor. Alături avem panoul clasic de la Truma, Truma iNet Ready. Living acomodează până la 5 persoane. Scaunele rotative în zona cabinei șoferului. Motorizarea Renault, cutie manuală. Aici avem perdeaua care se trage pe această șină până la mijloc și din partea aceea se închide acea perdea. Blatul mesei culisează stânga-dreapta, astfel că se poate pune undeva la mijloc pentru cele 5 persoane. Tot în zona de living avem și prize USB. Sunt foarte utile în momentul în care călătorim pentru încărcat telefon, inclusiv în staționare, că sunt puse pe direct. Aici este o fereastră cu rulou de intimitate și plasă antițânțari. Deasupra livingului, pus sub patul din living, patul culisant, este un raft care suportă până la maxim 10 kg. Deci nu puneți mai multe, nu puneți, 20 de kg în acest raft. În partea cealaltă a patului, tot așa, mai este un raft care suportă la fel maxim 10 kg. Deasupra cabinei șoferului avem aici niște spații de depozitare. Și interesant este acest Sky View foarte mare. Ziua, dacă vrei să ai multă lumină naturală, poți să deschizi această trapă. Seara, dacă nu vrei să fii deranjat de lumina de la vreun reflector sau dimineața vrei să te trezești mai târziu, poți închide acest rulou și atunci ai creat o zonă de intimitate. Aici mai sunt câteva spații de depozitare pentru acte deasupra postului de conducere. Patul culisant din living se acționează electric. El coboară
până la nivelul acesta unde avem blatul de la bucătărie. Este un pat mare. Singura, să zic așa, mică problemă în momentul în care cineva doarme aici, copiii dorm aici, de exemplu, și vrei să ieși dimineața afară, trebuie să te apleci un pic pentru a ieși pe ușa afară. După zona living-ului este bucătăria, o bucătărie destul de mare, mi se pare foarte mare, cu o chiuvetă adâncă. Aici este un aragaz cu două ochiuri de la Can. Aici sunt protecții pentru a nu murdări peretele. La fel aici este geamul pentru aerisire în momentul în care se gătește. Se poate deschide, există plasă anti-insecte sau ruloul de intimitate. Aici este un raft pentru pus diverse condimente. Rapid ai nevoie de condimente când gătești, cu semnul lor, al celor de la McLuhan's. Iar aici, deasupra zonei de gătit, este acest dulap sau cabinet foarte mare cu două rafturi de depozitare. Este foarte util pentru a-ți depozita diverse lucruri. Dedesubt este un spațiu foarte mare de depozitare. După cum vedeți, eu bag mâna aici și mi-ajunge undeva până la cot, peste cot. Dar mai avem aici încă un sertar în care putem pune furculițele, tacâmurile, vesela și alte obiecte mai mici. De dedesubt aici se pot pune vase și le putem pune în siguranță. Sub chiuvetă mai este un spațiu. Aici se pot pune, nu știu, obiecte mai lungi. Vis-a-vis de bucătărie, începem de sus. Aici un spațiu mare de depozitare, foarte mare și înalt și adânc. Mai jos avem panourile de control. Mai jos este frigiderul, care, după cum vedeți, este nou. Este suficient pentru a depozita diverse alimente, hrană, inclusiv băuturi. Și congelatorul deasupra este un frigider Tedford. După cum vedeți, sunt noi nouțe, încă nu are nici folie dată de pe ele jos. Mergând spre zona din spate a camperului, spre dormitor, această ușă face separarea între zona de living și partea de dormitor și toaletă. Avem pe mâna dreaptă, cum mergem spre dormitor, dușul, care, după cum vedeți, este foarte, foarte generos, foarte mare, spațios. Aici este și o bară unde putem pune prosoapele la uscat. Se deblochează aceste uși și se închid. Se închid foarte simplu. Și astfel cabina de duș este gata de folosire. Am foarte mult spațiu, înălțime cât trebuie,
este clar altceva decât la un camper van. În zona din față, în momentul în care deschidem ușa, repet, asta este ușa pe care v-am arătat-o și face separarea între zona de living și zona de dormitor. Aici vis-a-vis este toaleta, zona de toaletă. Deasupra avem aici un cabinet pentru depozitarea obiectelor sanitare și un suport pentru, la fel, pentru pus diverse obiecte de uz personal. Aici este o oglindă, avem o oglindă și chiuveta. Zona unde putem pune hârtia igienică și alte două spații de depozitare. Aici inclusiv se poate pune hârtie igienică. De aici deschidem această ușă și practic am creat o baie cu toaleta acolo și dușul în spatele meu și aici este închis, aici este închis, adică toaleta și cu dușul sunt practic separate de restul camperului. Acolo este dușul. Și pentru a avea acces în living, deschidem ușa de aici și accesăm living-ul. Dacă vrem să accesăm dormitorul, deschidem ușa și mergem în dormitor. Zona de dormitor e foarte generoasă. După cum vedeți, sunt paturi stânga-dreapta, sunt foarte lungi, sunt de 2 metri lungime pe 80 de centimetri lățime, dar aici în spate se pot pune aceste perne care sunt depozitate în zona de cală, sub paturi și practic dacă montăm aceste perne aici, facem un pat foarte mare cât tot camperul, din stânga în dreapta. Avem două ferestre stânga-dreapta, evident dotate cu rulou de intimitate și plasă anti-insecte. Geamurile se pot deschide și poți admira peisajul dacă ești la mare sau la munte. Paturile se ridică cu acest piston, spațiu de depozitare foarte mare și mai avem acces la acest spațiu deschizând această ușă. După cum vedeți, avem acces și aici. Iar aici, de desubt, mai este încă un spațiu unde este centrala Truma. Și patul din stânga se poate ridica la fel cu acel piston. Aici avem bară pentru umerașe. Accesul se mai face inclusiv prin această ușiță. Paturile se lasă ușor jos, nu trebuie foarte mult efort. Luminile LED continuă și în dormitor, aici unde avem stânga-dreapta două rafturi mici de depozitare, se pot pune telefoanele la încărcat sau cărți sau obiecte mici. Lumini LED. Deasupra este o trapă Dometic mare care asigură ventilație în zona de dormitor. Lumină LED cu touch.
Acesta este un design pur italian al camperului McLewis. El aici are și pregătire pentru televizor, cu suport culisabil, îl poți scoate în zona asta. Aici este garajul, care este foarte mare. După cum vedeți, avem un garaj generos cu acces pe ambele părți și aici se poate accesa și pe partea șoferului și putem pune o motocicletă, putem pune biciclete, se pot pune foarte multe bagaje în acest camper în cală. Pentru o familie cu 2-3 copii este un camper ideal. Lumină în cală, aici mai există o priză 230. Autorulota McLewis Erling 83G este disponibilă și în România, în localitatea Florești, județul Sibiu.